3,3 mm, 4,2 mm, 5,3 mm, 6,8 mm și 8,5 mm. Hai să testăm ce am făcut. Am aici cornierul, am un șurub de metric 6. La înșurubarea lui, după cum se poate observa, șurubul este perpendicular față de cornier. Se poate vedea lucrul acesta din orice alt unghi. Asta înseamnă că noua unealtă și-a îndeplinit scopul. Lasă-mi un comentariu mai jos și spune-mi care din cele două variante ți-a plăcut mai mult, varianta 1 sau varianta 2. Mulțumesc mult de vizionare, nu uita să te abonezi și spor la lucru!